Să mor eu că se uită la mine. Să mor eu că se... Dacă ar fi un loc care să zice că e bântuit, ăsta cred că e ăla care mi-ar da cele mai nașpa senzații. Cum m-am simțit în locul ăsta, nu m-am simțit niciodată. Eu nu m-am simțit bine acolo, adică... Deci îl auziți și neliniștit îi, da? Ancient Ram Inn, cunoscut ca fiind cel mai bântuit loc din Anglia, are o istorie mult mai sumbră decât ar părea la prima aparență. De la demoni de tip succubus și incubus, până la sacrificiile unor copii a căror oase au fost găsite sub podele, clădirea sa care a servit cândva drept han, pare a fi înconjurată de negativitate la un nivel greu de pus în cuvinte. Ancient Ram Inn a fost construit în aproximativ 1145. Având legături cu biserica din Wotton Under Edge, clădirea era mai mare față de cum e în prezent și servea drept casă pentru preotul local. Dar, conform cercetărilor făcute de John Humphreys, proprietarul clădirii din 1968 până în 2017, când acesta a murit la vârsta de 89 de ani, istoria clădirii poate data până în anul 3000 înainte de Hristos, fiind construită deasupra unui mormânt păgân, ceea ce ar putea explica un procentaj din activitatea paranormală, însă, la finalul zilei, procentajul ăla poate fi mai nesemnificativ decât v-ați aștepta. Motivul pentru care spun asta este că în anii 1500, în perioada când femeile care erau suspectate pentru vrăjitorie erau arse pe rug, sacrificiile umane nu erau ieșite din comun, inclusiv în incinta clădirii. Iar asta nu e o teorie sau o suspiciune, cât e un fapt dovedit prin faptul că s-au găsit oase sub podele, oase care aparțineau câtorva copii. Nu numai asta, dar plasarea clădirii se află pe o linie lei, care conectează biserica din oraș cu monumentul Stonehenge. În caz că nu sunteți familiar cu liniile lei, se teorizează cum că toate monumentele antice din lume sunt conectate prin linii drepte, invizibile, dar ușor de trasat pe o hartă, linii care reprezintă energia pământului trecând dintr-un punct în altul, afectând toate locurile din calea lor. Dar, revenind la Ram Inn, aceasta conține una dintre cele mai de temut camere din orice loc cu reputația de loc bântuit, și aici mă refer la Bishop's Room, camera episcopului. Camera bishopului e înconjurată de o groază de povești, încât și în perioada când clădirea funcționa drept han, lumea refuza să petreacă noaptea acolo, iar alții care s-au cazat din greșeală au fugit mâncând pământul în mijlocul serii, strigând de frică. Sunt zvonuri cum că mobila ar putea levita, obiectele aruncate cu forța sau chiar împinsul oamenilor din cameră. Iar în cameră se află inclusiv scaunul episcopului, care se presupune că dacă stai pe el, te cuprinde o stare de irascibilitate care cauzează izbucniri de furie. Dar, destul cu segmentul istoric, știți cu toții ce urmează. În videoclipul acesta vom investiga ce se presupune a fi cea mai bântuită clădire din Regatul Unit, dacă nu chiar din lume, să vedem ce se află dincolo de mister. Curg secundele. Înainte să mergem la Ancient Ram Inn, ce impresie ai? Ce, sincer, crezi că o să se întâmple dacă mergem la Ancient Ram Inn? Deci, în primul și în primul rând, am un sentiment așa de emoție combinat cu curiozitate, cu spaimă, cu un ghiveci de sentimente. Și chiar cred că o să iasă ceva super tare și chiar cred că o să avem niște dovezi super, super, super tare. Chiar cred. Dar mi-e frică. Mi-e foarte frică. Foarte frică. Bun, și ce dovezi crezi că o să avem? Ce fel de dovezi? Dovezi paranormale? Dovezi... Ce fel de dovezi? Da, da. Cred că... Poate că nu o să vedem ceva... Ce vrei tu să vezi, full body apparition, așa. Mm. Dar cred că o să auzim sunete și cred că o să... Da, chiar cred asta. Nu-i bun. Bă, eu nu zic la fel. În sensul în care am așteptări, dar nu înseamnă că mă și aștept să se întâmple absolut tot la ce mă gândesc eu. Și pe Ben, ce părere are? Măr? Asta e părerea ta, Ben? Au! Good boy! Au, gata! Au, s-a văzut măcar pe cameră? Da, cred că da! Nu, no, după cum am zis, ar fi fain să se întâmple chestii. O să vedem. Cum îi cheamă pe mașinile? Jesus fucking Christ. Jesus. Deci nu se traduce pe video cât de fucking weird e drumul ăsta. Zici că serpentine, dar nu serpentine. Cal. Welcome to spookiness. Unii dragă mă vrei să mă aduci pe mine la 3 noaptea pe aici? Dar pe aici merg la 3 noaptea?
Păi când plecăm acasă, nu? Guys, ready? Mai avem 1,5 mile. Mai avem 2 km, more or less. Oleica. Și noi oare cum trecem? Perfect, thank you! Oh my god! Cât de haunted e pe aici! Deja simt! What an under edge! Welcome! Aia e biserica! Nu știu dacă se și vede pe cameră, dar e efectiv o biserică în pe deal undeva. Uite-l. No way! L-am văzut, dar n-am vrut să filmez, că era în îndepărtare. L-am văzut, Ancient Ram Inn scris pe perete. Your destination is located on the Uite-l. No way! Uai, mi se ridică părul! Literalmente. Ancient Ram Inn. My god. A venit la o plimbare cu Ben până la ora 7 și aia cred că e și vârful bisericii. Poate că mergem până acolo, vedem. Who knows? Momentul adevărului. Sunt două ok. Care șansă să prind cheia bună de prima? No, prima impresie, oameni buni. Oh, hai să vii să miroși. Ah, am aflat de ce miroase, cum miroase. În momentul de față, Oana îl plimbă pe Ben, pentru că Ben nu vrea să facă treaba mare, ceea ce e o mică problemă, având în vedere că trebuie să băgăm toate astea înăuntru, pentru că, după cum vedeți, plouă. Acum, asta cu plouatul poate să fie o sabie cu două tăișuri, pentru că unii cred că apa, într-adevăr, e un fel de conduită, să zic, pentru spirite, ceea ce, în teorie, ar crește activitatea, dar, în același timp, dacă plouă bine, casa asta fiind veche, vă puteți imagina că o să se audă absolut fiecare strop de apă extra hardcore în tavan sau în acoperiș, mai bine zis. First impressions? N-am niciun sentiment deocamdată. Bine, nici n-ai intrat. N-am intrat, dar o să vedem. Intrăm și vedem. Ben, first impressions... Pare un pic agitat. Acum, agitat. Cred că a fost și de la drum. Da. Na, în fine, haideți să intrăm înăuntru. Ok, am intrat înăuntru. Voiam să ducem bagajele, dar Oana din start, după cum vedeți aici, a zis, nu, trebuie să citim protection spell-ul, așa că să fim safe, vorba bine. În cazul în care ce facem aici e pe bune, nu riscăm, o să citim asta cu voce tare, cu speranța că va face vreo diferență. Protection before entering the building. I seek protection and sound my alarm. May my body, my mind, my spirit be safe from harm. My aura, my shield to help me stay strong. I block negativity and all that is wrong. And so may it be. Amin. Goosebumps. Literally. Oh my god. Please lock the gates, shuffle the padlock numbers and close the curtains upstairs overlooking the road once your team are safe inside. Noi. Da. No, bun momentul. Ancient Ram Inn. Îl în gură pe ăla. Oh my god, ce frig e aici? Îi răcoare, să știi că e răcoare. Dar atracția principală de aici e o pisică mumifiată. Mumificată. Da, oh my god. Oh my god. Deci zice că pisica a fost găsită de către John, fostul owner, ori în spatele șemineului sau unui șemineu, ori într-un perete. Și muzeul Stroud a confirmat că a fost moartă de dinainte de a fi pusă în perete și poate să aibă 4 sau 500 de ani de vechime. It was customary, gen, era în obiceiuri să se pună o pisică în pereți, să împingă orice fel de evil away, orice fel de negativitate de genul ăsta, din cauza că cică se crede că pisicile au al 6-lea sens. Na, ce ziceți? Și ăla mi-a dat jumpscare. Să nu zic totuși faptul că este efectiv cu capul astea. Nu e un loc foarte bun pentru oameni înalți. Să mor eu că se uită la mine. Cine? Să mor eu că se... Cine? Crow.
Deci jur că se uită direct în coace la ușă. Mă jur, uai, deci m-a luat pielea de găină. Oh. Se efectiv simt pe ceafă în jos. Vai, oh. Deci ca să știți la ce mă refer, uai, că nu-mi vine să intru aici. Acum s-a întors. Deci s-a mișcat. De când am venit, s-a mișcat în coace, încolo. No way. No, de găină. Deci așa ceva n-am mai pățit până acum într-un loc de ăsta. Și vă promit că nu exagerez când vă zic că dacă ar fi un loc care să zice că e bântuit, în care m-aș fi dus, ăsta cred că e ăla care mi-ar da cele mai nașpa senzații și... Da, auzi? Unde este toaleta? Da. Și pe unde să urcă sus? Aflăm, trebuie să merem. Ok. Deci ăsta, eu inițial am crezut că ăsta e basement-ul, sincer zic. Deci s-au auzit două țâcuri încolo. Auzit? Cred că e camera. Aha, aha. Ok, da, la asta mă refer. Could you turn towards her? No fucking way! Thank you very much. Could you now turn towards me? Thank you very much. Thank you. We truly appreciate it. Wow. It's turning. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Bici Ben. Ah. Nici n-a realizat că e aici. Deci aici știu că s-au găsit ceva. S-au găsit ceva, ori corpuri, ori ceva rămășițe. Acum nu sunt sigur exact ce. Mă, sincer, cred că pot să explic cum se mișcă asta. Nu simți că e briză. Deci e briză. Probabil că geamurile alea, sincer să fiu, nu cred că sunt foarte izolate. Pentru că de aici se și simte că vine așa o briză rece. Deci aia cred că era. Acum e pusă fix gen pe linie cu el. Poate explica. Ok. Ok, da. Da, e camera care face țâcul ăla. Hai. Deci pune-i să urcă sus. Încolo. No, hai, go. You first, please. No, să auzi asta mai încolo. No, thanks for nothing. Nu vrei să... Sau... Eu când fac beat-uri. Vrei să facem mai întâi un tur și după aia investigația? Păi facem turul ca să ne obișnuim cu locul și ca să știm și noi unde e baia. Ta pocheta nu este toaletă. Oh, God. Ce aici? Ah, uite, băi, să urcă. Dacă se aude pe filmare un țâc, să știți, sunt camerele de securitate. Oh, my fucking God, mana. What? Nu mă duc. Nu, dar e gen spațiu, cât de mare îi. Ok, bun. Stai, să mai pot aprinde becuri aici. M-am speriat de la umbră. Ok, good. Stinge. Zici că scrie Denon. Nu știu dacă se vede din cauza luminii, dar scris super tâmpit. Mă, baia, nu știu unde e baia. Nu știu dacă... Nu, poate că nici nu este baie, sincer, și noi ne pișăm pe noi, vă zic sincer. Wow! Nu cred că sunt becuri instalate, ba, nu știu dacă sunt alea legate. Asta aici? Nu știu, da. Yeah. Sper că avem voie aici. Da, o să mă arată când avem voie, nu? Hai să mai bine să nu riscăm aici. Okay. Motivul pentru care plecăm de aici nu e că ni-e frică sau ceva, cât nu cred că avem voie încă. Și prefer să nu riscăm probleme legale sau de genul ăsta. Acum să mergem sus. Da. Atunci ești cu light. No smoking, please. You enter here at your own risk. May God continue to bless this house. În mod normal, oare e deschisă ușa bishopului? Aia e oare? I don't know.
Nu cred că e aia. Oh, God, man. Hai, Ben. Stai. What? Așa, plânge pe fărie. Easy. Mind your head. Oh, cea mai drăguță păpușă am văzut. Aici mi s-au mișcat cristalele la... Yep, uite ce drum. Uai, dar tot se simte în casă când se mișcă. Încolo. Ah, deci are două etaje. Îi deschisă ușa. Am, nu, foarte, foarte, nu, mă, nu mă simt bine. Nu, nu, foarte se rezorbesc. Da, am plătit. Ce zici de aia? De păpușică? Oh, God. Oh, God, Jesus Christ. Hai, du-te. Ah, ok, interziat. Perfect. Hai, du-te, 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 du-te. O să închide nu știu care cortine sus, upstairs, which cortine. Mamă, ce fulgera la fix am văzut. Asta mașină. Da, ăsta aici. Aici au zis să închiz. O să închiz aici. The curtains. Cui e camera asta? Uite ce zrum, Oana. Oh my God, I'm sorry. First of all, before we start anything. My name is Alex. My name is Oana. We are not here to provoke anyone. We just want to communicate. We are simply here to communicate. I do not wish to provoke, but if you leave me with no choice, get some signs. Okay. Din start alea se mișcă, să arăt de pe acum, să știți, pentru că asta facem, dovedim dacă e ceva sau nu. Alea se mișcă, dar fiți atenți, o să tropăi. Și se aude efectiv toată casa. Să știți, dacă cumva pășim și vedeți că se mișcă, e casă fragilă, nu o să mai tropăi, dar, just so you know. E deschisă în larg. Cum bați la ușă și intri dacă e deschisă în larg? Nu. A, aici e baia. Vis-a-vis de Bishop's Room. Ok. First of all... My name is Alex and we came here just to communicate. I was simply joking earlier. We are here just to... communicate. Hi, my name is Oana. This is my pet Ben. We are not here to provoke anyone. We just want to communicate and that's it. We don't want any trouble. Thank you very much. Selfie! Review by Ancient Ramin, decentă. N-am mai urcat sus, o să urcăm imediat, dar murim de foame. One person at a time only on these stairs, please. Și-a pus două emoji-uri. Easy, good boy, good boy. Alt help me. Nu e prima oară când vedem un help me, nu știu dacă se vede că e practic așa. Da, vă dați seama. Țeapă că nu se uită încoace. Dacă ai ceva de zis, te rog frumos. Aș vrea să fii mai mult. Să fie cineva și în fața mea și în spatele meu când urcăm și când ăsta. Ben. Yeah, pentru că Ben tot timpul e în față. Ben e chiar mult mai liniștit decât am anticipat. Deci, ca prima impresie, da, se simte că e fucking old, efectiv. Ancient e nume, până la urmă, for a good reason, să zic așa. Nu știu dacă am avut neapărat hibi-jibi să zici că, bă, locul ăsta e foarte dubios. Poate că dacă n-aș fi văzut nicio investigație legată de locul ăsta, poate că aș fi zis că, bă, nu-i deloc haunted, sau poate că aș fi simțit totul altceva, fără să am niște noțiuni preconcepute de alte clipuri. Dar nici măcar n-am început investigația, deci
Yeah. Luăm o pauză de masă că murim de foame și revenim. Yeet. Explain că mâncam. Deci, mâncam și am auzit un chițăit de două ori. A fost consecutiv. Am crezut că Ben face ceva. Un chițăit ca și cum ai strânge oaie, deci mi se ridică părul pe mie. Ca și cum ai strânge o jucărie de... O jucărie care are un squeaky de la înăuntru. De două ori. Prima oară s-a așa un i subțirel. Noi eram, gen, efectiv, stăteam acolo, de-aia nici nu filmam, că mâncam sandwich-uri. Ben se plimba pe acolo, o venit la un moment dat, s-a auzit i-ul ăla și am zis, bă, poate fi scârțit ăsta, poate s-a auzit, s-a auzit de afară. Și a doua oară s-a auzit efectiv ca și cum îl apeși și îl lași, face hi, hi. Și am crezut că s-a obișit el prima, încercând să dau debunk. Dar faptul că o reacționat, un câine când se peșește nu se sperie de pășina lui în mod normal. În mod normal acum, din nou. Deci nici n-am apucat să ne punem să mâncăm ca lumea să știi ce ar putea fi. Dacă mergem pe ideea că e squeaky toy. Cu ce s-o juca mai devreme? Nu știu dacă erau squeaky sau nu. Când i-am zis că nu. Erau niște plușuri chiar în camera aia. Din față, gen. Culmea, în camera aia facem prima investigație oricum, deci oricum, între timp o să facem și un stream pe YouTube. Voi deja probabil că ați văzut streamul respectiv, unii din voi, habar n-am, dar na, interesting. Mm? Jur pe viață că a fost un scriptitor ăla. Nu a fost ăla oare, nu? Nu, că a fost prea înalt, prea înalt scriptul. De două ori a fost și exact la și el a reacționat și exact acolo a fost cu frânturi repile. Da, și-o cu capul în stânga, efectiv. Da. Am verificat jucăriile, să vedem dacă au ceva squeaky înăuntru. Pentru că am auzit sunetul ăla. Mai faci asta și pentru cameră, să zic. Da. Nu am niciun squeaky toy. Nu am nimic înăuntru. Absolut nimic nu am înăuntru. Nici una. Mai ai sale două. Yes, I'm not touching that. Vă salută camera de filmat. O să apăreți în stream, ăștia de aici, dacă se vede. În stream, în clip, whatever. După cum v-am zis, o să facem și un stream de aici. Deci dacă cumva se întâmplă ceva pe parcursul streamului, o să vedeți footage-ul probabil aici. Dar între timp, we'll see. Voi vedeți cât de atent e Ben în partea aia din cameră? E Ben, nu mă... Ben e un pic obosit, pentru că Ben a circulat... Ben a fost în... pe bancheta din spate timp de vreo 2 ore jumate, deci vă dați seama că e încă agitat. Dar până acum nu a prezentat absolut nimic dubios, să zic așa. Timpul să facem un spirit talker, că-s chiar curios de aplicație, v-am arătat telefonul, îi pe airplane mode, îi pe airplane mode, să n-aibă net și n-ar trebui să dea nici EMF. Start! Hai să vedem. My name is Alex. Hi, my name is Juana. We are here tonight to communicate with you. If you would like to say something to us, if you would like to make a noise, if you'd like to knock, just show us a sign that you are present with us tonight. You can use this device in my hand to talk to us. You can use that device right there, the one that is currently lighting up as green. You could even talk. If somebody's here with us, can you give us a sign? We are not here to harm you. We don't have any bad intentions. We just want to communicate. Taste. Oh, deci o zis taste și s-o beși bel. Was that a premonition, knowing what would happen? Sit, Baba. Sit. Is it somebody here with us tonight? Can you please? Alice. Is somebody called Alice around us tonight? Are we speaking to Alice? Știi cum e, fi sceptical legat de asta, fiți sceptici. Că poate că sunt favorabile, dar cine știe. If we are currently talking to Alice, or if there is an Alice around us, could you confirm it by making a noise in this house? Yes, I did. What did you do? You are here with us? What did you do exactly? Are you trying to tell us that you are the one talking to us?
Având în vedere că asta nu v-am arătat. Stați că mă duc să vă arăt. Bobby. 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 Bobby and Alice. Is that supposed to mean anything? Îmi cer scuze. Deci da, asta e intrarea principală, cum ar veni ăla m-a speriat. Dar fiți atenți, oameni. Heaven. Are you currently in heaven or are you trying to get into heaven? Would you like to get into heaven and you are stuck here? Bine. O zis heaven. Heaven. Și am întrebat pe tata. No, aparent am mai primit încă unul pe Ben, care a mișcat așa să se vadă. Kiss. Kiss. Oh. Do you mean stuff. Would you like us to kiss because that is gross since we are brother and sister? Poți să-ți înghiți mungii. So far, cam moale, să zic așa. Poate că știi cum e un slow beginning. Nici măcar ora 9 nu e încă. James. So, is... James. Is there an Alice, a Bobby, or a James around us tonight? Are they in heaven? Că tot o zis heaven. Well, yeah. Fiți atenți că oricum am zis că vreau să testez o chestie cât am fost, cât suntem aici. E o teorie că spiritele pot să învețe limbi. Dacă, de exemplu, în cazul ăsta, spirite din Anglia, de ce n-ar putea să învețe alte limbi, știi? Witness. Witness. What did you witness? Did you witness their passings, their deaths? Acum ce folosești pentru a vorbi? Folosim Spirit Talker. E o aplicație, cred că 15 lei. Pat. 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 Adică să-l pat, e când faci așa, gen... Pat sau pat nume? Gen de la Patrick. În contextul că vorbeam de câine? I don't know. Dar fiți atenți, că văd că IMF-ul e cam mortales. Hai să scoatem noi. Stream! Cu-e! Oh. Cu-e! What the fuck? Oh, wow. Ok. Ok. Am zis că scoatem astea. Vă salut, Fantoma Chat. Fiți atenți că luăm un maglight și îl punem tot așa lângă... Deci da, îl pun în poziție. Edgar. Bă, dar câte nume primim? Ci că pica live-ul. Păi v-am zis, man, că n-am net foarte bun. Își revine el, cred că. Hai să folosim și lanterna. Că sunt chiar foarte curios, ar fi prima oară când o văd în acțiune. So, if someone is willing to communicate with us, be it Bobby, James, Alice, if there's someone named Pat or Edgar, you can use that flashlight, you can turn it on, you can tap it, and you can let us know that you are here. Stella. Or Stella, if there's anyone here named Stella. După cum vedeți, am pus aici o lanternă și un IMF ca music. Să vedem dacă cumva, hopa, music. I can play something on the piano if you would like me to. You can turn that flashlight on. Or you can make the gray device go up. Uite câte din astea de... Da, corect. Că m-am gândit câte, și eu. Ce s-a magnetofoane sunt. Deci, ca să vedeți și voi aici, sub pe ce v-am pus pe voi, îs astea de vinil. Și nu numai că s-astea de vinil, dar v-am arătat pianul de mai devreme. Lie. Lie. Who's lying? Or are you lying to us? If somebody's here with us tonight, can you please give us a sign? We don't mean absolutely no harm. We just want to communicate and to feel your presence. That's it. Can you please make the gray device go up a little? Battle. Have you died in battle? Was a battle on this ground? If it's easier for you, can you turn on the flashlight, please?
Da, se vede așa. You could also do the same thing that I've done, move the bowl to light it up. The bench. Oh my god. Yes, we... Oh! Wow, no, no. Oh my god. Okay, scuzați-mă dacă am strigat, dar... Nu m-am așteptat. Again, thank you so much. Thank you so much. Goosebumps. Thank you so much. Thank you so much. It's going off continuously. Could you also make the flashlight go off if you want to? That would be perfectly fine. You can just tap it. Deci nu se oprește. Thank you so much. Thank you so much. Și-a văzut, nu a mișcat-o absolut nimic, gen live, for fuck's sake. Shooting, have you died in battle and you were shot? Can you make any of the devices go off, please? If we're getting close to the answer. If you understand my next... Many died here. Makes sense. Ci că da? Mulți au murit aici. Deci makes sense, pentru că l-am întrebat dacă a murit aici. S-a întâmplat ceva așa că am fost la baie. prost moment să mergi la baie. Deci makes sense, nu? Da. Pentru că am întrebat dacă a murit aici, împușcat, în bătălie. Și a răspuns, many died here. Bine că asta poate să fie faptul că îi... Acum nu știu, fiind pagan burial ground, nu știu câți ori murit aici versus câți ori fost îngropați aici. Dar, din nou, dacă se speculează că locul ăsta are istorie de 3-5.000 de ani, baftă să mai găsești... Mist. Adică ceață. Ceață, gen, nu chiar. Ceață, almost. Look, I want to try something if you're willing to do this with me. I want to ask you something in a language other than English, and I want to see if you can actually understand me or not. So... My following request, I'd say, is going to be in Romanian, if you can actually understand it. Dacă înțelegi ce spun, ai putea să faci mingiuța aia să se aprindă din nou, să lumineze. Mingiuța pe care ai mișcat-o mai devreme. Yes, it's me. Which one of you? Could you give us a different name? Are you still here with us? Could you make the ball light up again? Show us that you're here. Communication, yes. Okay, we are here to communicate. That's correct. That's what we're trying to do. That's why we have so many devices here, so you can put your energy in these devices and communicate with us. Că dai și liniște, că singurele sunete care se audă foarte de afară. Da, de afară se aude eventual dacă trece o mașină și în rest se aude ploaia, gen dripping. Zach. We get so many names around. You said that many died here. Are the people who died here the names that you've been telling us? How many of you are here with us right now? Or how many of you are walking around just saying hi? Thank you very much. Are there currently 12 of you here? Well, yes, you asked how many you are. I'm just making sure. I just want to double check. If you're willing to, you can use any of the devices. Those would be more reliable, honestly. Deci, Ralph, okay, another person coming through. Thank you very much. Foarte multe nume. So I can get that there are multiple spirits here. Multiple people have died here. Is that correct? Can you turn on any of our devices, please, to confirm that? Can you touch that little ball there, on the barrel? Badly.
Badly. Badly, yeah? Adică probabil are legătură cu moartea lor. If you would like us to leave, can you make any of those devices go up? Or can you say the word leave if this device that I'm holding in my hand? Și că dacă spune că trebuie să plecăm, trebuie să plecăm. Da, sus. Dacă întorci cu ceea ce se întâmplă, nu ne atingem. E cam mare. Nu avem voie să ne atingem nimic. Anxiety. Anxiety. Eu nu simt anxietate. Oh, well. Bine am un, dar nu... Big. Mai mult mi să iasă clipul cum trebuie, să fie interesant. Sorry. Și să găsim, obviously. So you don't want evidence. Us to leave? You, are you anxious to talk to us or... Can you explain? Bă, da, EMF-ul deloc și lanterna deloc. Da. Catball-ul a mers de câteva ori. Could you please make the flashlight go off? We would really appreciate it. Majoritatea caselor astea haunted. Closer. You want to come closer? You can come through. You can touch any of our devices. You can put your energy into any of our devices so we can communicate. But to you know cannot, that you are here. You cannot touch us or Ben, the dog. Yes, period. You are not welcome to touch us or to come closer to us or to my boy Ben, please. We. Oh my god, ce mociluit. O trecut o briză, o trecut o briză. O trecut o briză rece pe mâna mea stângă. I swear to God. Did you come closer to us, like you said? Goosebumps, goosebumps, uite-te. Woo! I really, really, really appreciate and thank you very much for your communication, but you are not allowed to touch me, please. We can communicate through our devices, but you don't have permission to touch us. A fost ceva semne până acum? Da. Back again? Come back again. We are still here, or unless you are talking to someone else. Are you talking to yourselves, as in amongst you? A bad spirit. Ow. Ow, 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 ow. Ben, Ben, wow. Ben, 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 oh, pe wow, a bad spirit, a bad spirit, a bad spirit on my arm. Is there a bad spirit here or multiple bad spirits? I've heard a lot about this place, but could you confirm it for us? Can you make any of our devices go off, please? Ce-a fost aia? Nu, Ben. Deci, au călcat pe... Da, da, au călcat pe ăla. Jesus. Oh, no, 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 nu vreau să jichesc asta. Well, then you can leave. Alex, te rog frumos. I just want to tell you if there is a entity here that you are not allowed to come near us, to touch us, to follow us, or to do any harm. You don't have absolutely no permission and we are protected. Ce a zis? A zis a demon here. Noroc. Sister. Yes, yes, it's me. Sister. Sister. A spus sister, yes. Yep. I'm the sister, yes, correct. We also have this device if you want to talk to us. Comedy. Do you think this is funny? Yes, I'm here. Thank you very much. Hi. Could you also talk using this? Dar parcă nu trece nimic. Number 6, yeah. Wendy. Is there a person named Wendy? Look like Wendy. Oh, it's Wendy. Okay, okay. Scanning. A.M.
big? Big what? Am auzit ceva, dar n-am înțeles. Is anyone still here willing to communicate with us using this device? You can talk into it. Deci, în afară de ocazional, ca un fluierat, n-au nimic, nu înțeleg nimic. Adam, is there a person named Adam here with us? Da, văd că nu prea vor pe Spirit Box momentan. If you don't want to use this right now, that's perfectly fine. We can use it later. Her who? Îmi jur că am auzit muzică sau ceva așa. Da. Sper că e de afară. Her who? Are you talking about my sister or about someone else? Witch. Să mor eu că am vrut să întreb, are you talking about the witch's room? Să mor eu că am vrut să întreb asta. Să mor eu că am vrut să întreb asta și n-am menționat până acum cu aplicația deschisă. Are you actually talking about the witch then? From the witch's room upstairs? Sit. What the fuck? Dar care erau șansele, mă? Că fix aia urma să întreb, gen, no cap. Să vedeți dacă luminează, da? Fred? So many names around us. You can also touch that one to make it go off. If you wanna give us a sign. You have two flashlights, one EMF meter. I'm pretty sure you're familiar with it. And also a cat ball, which lights up when you touch it. Julie, so many names. Foarte multe nume. I'm so sorry for you if you died here. There are so many of you. Can you please touch one of our devices? Rich. Rich. Presupun că și ăla-i nume. Is your name Rich? Rich. Amongst the many other names. Cred că Rich se referă la faptul că e bogat. It's so cold. Se pare că e rece? Mm-hmm. Uite, e ce rece mi-e nasul. 35. Zglopt. Ce? Body. Da, pune pe suprafață. 29 de grade nasul. Oh, God. 31,2 grade obrajii. Deci îți dai seama că îți mai ăsta, nu? Și fruntea 33,7. Avem și termo, să nu ziceți. Eric. Oh my God, so many names. Funny. You said earlier that it's a comedy. Mandy, another name. Clark. Clark, deci atâtea nume, bă. What the fuck? Schimbăm aplicația, încercăm să folosim GhostTube. Să vedem cu GhostTube. Folosim decât GhostTube-ul simplu. Ia că ăsta se calibrează și are și EMF. If you want to communicate with us, if you want to show us any signs, you can use this device again. And it's gonna tell us what you want to say. Thank you very much! Thank you very much! Thank you very much! Jesus. Thank you. Can you turn it off? Ați văzut, da? Could you turn it off, then? Can you touch the flashlight one more time, please, and turn it off? You can also use this one right here. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. If that was you, could you turn it off? Flicker, mm-hmm, yep. Mm-hmm, mm-hmm. Just put your entire energy into it and turn it off, please. You can do it. I believe. Thank you. So we can thank use. Thank you very much. Yeah, we can use that one for yes and the other one for no. If you are okay with that, could you touch the yes flashlight? Deci dacă l-am prins eu din greșeală. Suspensiune. Da. Settlement. Okay. Ce? Oh, are you currently using your energy to make the gray object? Can you make it go up? Can you put more energy into it? Thank you very much. Can you put even more energy into it? Like that, yes. Can you make it even higher?
Did you make it go even higher? Să vede pe camera, Alex. Să vede pe Canon. Bye. Bye? Was that would it? Would you want... Oh my God, I'm sorry. Merim un pic în bucătărie. Facem o mică pauză și cum mi se ție și mie. Da. Hai, let's go. Ce trebuie să duc? Bun, după stream-ul ăsta de mare succes, în care, după cum ați văzut, s-au întâmplat unele chestii interesante, am decis să urcăm în camera vrăjitoarei, aka Witch's Room. De data asta vom folosi o cameră Night Vision, încă o cameră Night Vision și, în premieră, o cameră pe casetă, pentru că cine știe. De altfel, ca să fie clipul mai interesant, mai avem câteva poze pe Fujifilm, adică un fel Polaroid, și una dintre pozele astea o să ajungă la unul din voi. Vedem cum facem giveaway-ul, dar o să aveți o șansă de a câștiga o poză din Ancient Ram, semnată de moi și tu. Și moi. Așa că e timpul să facem el poză. Absolut nimic. Și ultima poză, pentru că mai am decât una, vedem ce facem cu ea. Acum, ca să fie mai interesant, o să facem ceva ce mi-ați recomandat și v-am zis oricum că urmează, mai exact, Gata, mama. Estes Method. În cazul în care nu știți ce este metodul, e foarte simplu, e un spirit box, dar persoana care ascultă spirit box-ul are căști care nu lasă sunetul înăuntru să n-auzi întrebările, basically, și în mod normal cu o eșarfă la ochi. Dar am cam uitat de eșarfă, așa că o să mă uit în jos. Deși văd că la Ben nu prea-i place ceva. La Ben nu-i prea place camera asta, adică piuie. What happened, mama? Nu. Facem rapid SS-ul și vedem cum se comportă Ben? Da, hai să facem. Na bun, let's jump in. Și mă duc și te ating, da? Când ăsta? Da. Ia? Culcat, mama. Culcat. Ce, Ben? Deci nu-i place în camera asta. Sigur nu stai la baie, Ben. Filmează cineva treaba asta? Filmează aia mică, nu? Filmează tătie. Deci, observați cum se comportă Ben în camera asta. El a fost super, super ok jos. S-a văzut și pe stream cât de... O dormit. Da, păi hai să grăbim atunci rapid. Facem 2 minute. Hai, aici, mama. Pun timer pe 2 minute. Dacă e ceva, mă duc și te ăsta, da. Ia? Ok. Gentil pe genul. Da, ok. Jesus Christ, ce-i, Ben? Ești ok. Good boy, good boy. Simte. Mai mult mă ne liniștește el. Da, măi, mami, da, bravo, soarele meu. Uite, aici e mama cu tine. Deci se aude foarte, foarte, foarte tare în căști. Alex nu va auzi absolut nimic din ceea ce spun eu. Ben este foarte liniștit și tot trage încolo spre Alex. Eu sper că ăsta înregistrează, nu-mi zice dacă înregistrează sau nu. Dacă nu, îmi pare foarte rău. Ok. Gata! Good boy! Is it anyone here with us tonight? Is it anyone here? Are you the one making Ben so scared? You're okay, mama. Gata. Imagine it. Imagine it what? Can you be a little bit more specific, please? Are you the one making my dog scared? Are you angry that we are here in your room? Hell, ceva? Oh. Gata, Ben, gata. You're okay, gata. Okay. Community? Okay. Plecăm. Trap? You're trying to get us trapped here?
Ăsta în continuu face, plânge. Uai, deci e groaznic. Plecăm, Ben? Ok, plecăm, plecăm, mama, plecăm. A avut ceva legătură ce-am zis eu cu ceiți? Sorry, Ben, ca să întrebi. Am întrebat. Plecăm. Deci îl auziți și neliniștit îi, da? Da, am înțeles. Ok, we are leaving. You're not allowed to follow us. We are leaving here. Thank you very much for all the communication. Deci eu de când, ca să nu ziceți că e bullshit sau ceva, eu de când îl cunosc pe Ben, nu l-am auzit să reacționez așa. Nu, o făcut așa, niciodată. Ben nu face așa. Știți cum e când simt? Vrei să mai coborăm? Plecăm? Sau vrei să mai te duci undeva? No way! No way! No way, man! Și era fully charged. Deci una dintre camere s-o stins. Plecăm, Ben. O sting asta mică? Make it two. Două camere s-au stins, fraților, două camere s-au stins și am stat în camera asta nu mai mult de 5 minute până am făcut setup-ul. Alex a făcut 2 minute de Estes Method. Da, e foarte heavy camera asta, deci e foarte heavy și îl simt și pe Ben că e super neliniștit, deci we have to get out. Alex, ce vrei să faci? Fucking leave. Că nu mă simt bine. Gen, nu mă simt safe. Și ce zici? Lăsăm totul aprins, I don't care. Thank you very much for all your communication. But you are not allowed to follow us under any way. Follow us, you have to stay here. Oh, my God. Trebuie să mai intri în Bishop's Room, frate. Deci nici n-am apucat. Nici nu mă mai piși, ne oprim la ceva benzinărie, I don't care. Apă de vedere că e vis-a-vis cu Bishop's Room? Nu, da, nu. O să revenim, când o să fim mai mulți. Da? Și o să... Băi, dacă vrei, invitați-vă la viitoare, putem să venim în grup. Poate că oricum a fost un blessing in disguise cu Ben, când i-a avertizat. Exact. Uite-l! Da, acum nu mai are nimic. Și apropo, în casă filmează tocmai de-aia, în cazul în care se mai întâmplă ceva sau asta, nu are nimic. Deci n-ai cum să stagiuiești chestia asta, pentru că e un fucking câine. Nu e ca și cum îl controlezi, cum se comportă. Deci clar Ben, el nu face așa. Adică foarte, foarte, foarte neliniștit. Deci, I don't know what to say. Poate e not fun experience. Yes, I totally believe. Am ajuns acasă, acum vreo două zile. Da, deci asta e, cred că, a treia oară când filmăm outro-ul, dar abia acum am terminat de editat videoclipul după vreo 20 ceva de ore de muncă și am zis că acum e cel mai ok să filmăm outro-ul pentru că am văzut cam toate easter egg-urile din videoclip, chestiile pe care nu le-am sesizat când filmam. Hei, Ben! Cum ți s-a părut acum că ai văzut toate chestiile astea? Insane! Deci, pe lângă că am trecut prin emoțiile alea acolo și prin tot ce mi s-a întâmplat acolo, să mai descoperim și alte chestii în timpul editării, ceva... Fenomenal! Fenomenal! Cel mai bun exemplu ar fi pasul ăla greu pe care l-a sesizat chiar când horcăia Ben, să zic, nu l-am auzit deloc în viața reală, probabil din cauza că Ben făcea sunetul respectiv și trăgea mucii, practic. Dar, era foarte aproape de noi și... Da, da. Când asculți filmarea, pentru că odată s-a auzit pe camera asta, s-a auzit și pe stream, când am făcut stream-ul și n-a zis nimeni în chat. Și se aude ca lumea, se aude că e un pas foarte greu. Tare, da. Mi se pare dubios și insane. E un sunet foarte tipic pentru casele astea vechi care încă sunt făcute din lemn. Și e exact tipul de sunet pe care l-am auzit de câteva ori când ne-am plimbat prin casă. Făcut de noi sunet, gen. Deci e clar un pas greu, un apăsat greu. Clar, de ce numai așa poți să, o asta poți să-l asociezi? Și nu numai asta, dar dacă ascultați atent cu căști care să fie stereo, auziți că pasul vine aproximativ din direcția cam unde ar fi plasat deasupra camera vrăjitoarei, care, după cum ați văzut, s-a culminat videoclipul chiar acolo. Și legat de chestia asta, faptul că am prins pe Spirit Talker Witch, când aplicația nu are acces la locație, la GPS, plus că n-aveam internet, era pus telefonul pe airplane mode. Cum o știut aplicația aia că o să culmineze, să zic așa, videoclipul direct acolo? Nu știu. Cum crezi că s-a schimbat experiența asta, perspectiva asupra paranormalului? Clar, cred. Deci oricum eu credeam, adică
procent mult mai ridicat spre a crede decât spre a nu crede. Deci clar, deci e mind-blowing când vezi că se întâmplă toate chestiile alea în fața ta. Adică, chiar el cum se uită așa la cameră. Ce ziceam? Că faptul că vezi chestia asta cu ochii da, tăi, e mind-blowing când vezi că se întâmplă toate chestiile astea în fața ta. Adică, chestii pe care le vezi în ore de investigații pe YouTube, știi? Și nu... Parcă ți imaginezi, da, ok, cum ar fi să le vezi în persoană, dar când altfel e, când să clicuie, să zic așa, altfel de... realizezi în persoană. Exact. Deci îmi cer scuze dacă am reacționat într-un fel și am urlat sau m-am ridicat vocea, dar... Îți reacție adevărată. Deci n-ai cum. N-ai cum altfel. Când vezi că se aprinde... Ori fost reacții necondiționate. Exact. Deci n-ai cum să reacționezi altfel. Când vezi că un catball se aprinde în fața ta fără să fie atins sau o lanternă se aprinde și se stinge la comandă. Pentru că efectiv s-o stins la comandă, da? De două ori. Și dacă ar fi coincidență, coincidența ar fi foarte mare, având în vedere că v-am mai arătat și în alte clipuri, aia trebuie să o atingi, trebuie să o miști. De multe ori când eu o puneam în punctul ăla fix și o atingeam eu, nu se pornea. Atunci, cum explici că ceva ființă, să zic, supranaturală sau paranormală, să o facă când eu n-am putut, prin aceeași metodă, să zic. Deci clar ceva îi acolo. Mai ales cu catball-ul, pentru că nu s-a mișcat fizic, nu știi cum faci o minge pe o suprafață plată când s-a ăsta. Pur și simplu luminat. Aia a fost chestia dubioasă plus. S-a oprit și după a început iar. Deci ceva, tot o mișcat-o. Că am fi pornit eu din greșeală, a doua oară n-am mai fost eu. La fel și cu lanterna, a doua oară poate că am pornit-o eu, dar nu i-am oprit-o. Iar ce s-a întâmplat în partea de sus, adică în The Witch's Room, e senzația care am avut-o a doua oară când am intrat la investigație, nu a fost aceeași senzație care am avut-o când am făcut tur. Adică la tur nu am avut nicio senzație așa, adică efectiv... La tur poate cumva am fost mai laid back, știind că numai explorăm locul și de-aia poate că nu a fost la fel de da, dar nu poți să explici reacția pe care a avut-o Ben. Adică aia, da. Ben nu a avut absolut nicio treabă în niciun loc din casa aia când am făcut turul. Și ați văzut și în partea de jos, cât am făcut investigația în Men's Kitchen, acolo jos, Ben a dormit la un moment dat, s-a întins pe jos, deci nu a avut absolut niciun fel de reacție. Singurul lucru care m-a înspăimântat la când am făcut turul a fost cucioara, când i-a spus Alex să se întoarcă spre mine și s-a întors. Și după aia s-a întors înapoi. Și faptul că Alex poate că a zis că a fost un draft sau o briză sau asta, nu era absolut, eu vă promit că nu era absolut nicio briză. Și să știți că de-astea două zile de când ne-am întors, eu m-am uitat la absolut toate investigațiile cu Ancient Remin, la toate m-am uitat, toate le-am luat pe rând și în fiecare video se specifică că pasărea respectivă se întoarce la comandă. Și că nu bate valul. Și că nu ori debunked de fiecare dată că nu există nicio briză. Deci... Ce zic chestia aia de a aflat ocupatul din Witch's Room? La o investigație făcută de un psychic Echipă. Din ăsta, de un medium. De fapt, era un interviu luat la un medium din ăsta, la o gagică, care era, o avea alături de ea pe Caroline Humphreys, fica lui John, care a avut casa respectivă și acum e deținută de Caroline. Tipa respectivă zicea, când a fost la investigație în The Witch's Room, că există o energie extrem de negativă și o electricitate imensă deasupra patului, adică la a patului, și că nu îi place nici o prezență masculină eu în cameră. Și Ben. Iar Alex o sta pe patul respectiv. Când Alex o pus pe pat și așa, Ben a început să... Atunci a început să fie mai activ. A avut reacțiile care le-a avut și efectiv vrea... Nu știu dacă s-o capta pe care dintre cameră s-o captat, eu n-am văzut încă clipul, dar Ben, cum să spun, vrea să se ducă, plângea, vrea să se ducă înspre Alex, trăgea să meargă înspre Alex, dar în același timp era foarte focusat și înspre ușă. Deci era și la pat și la ușă. Și înainte ca Alex să se pună pe pat să înceapă Estes Method, el tot la pat trăgea. Tot la marginea patului trăgea. Și asta zicea și gagica respectivă, că energia asta și electricitatea asta este în zona patului și ei nu-i place absolut nicio persoană care invadează teritoriul, pentru că i-au pus stăpânire pe camera asta, vorbesc despre vrăjitoarea din 1500,
așa? Și mai ales nicio prezență masculină. Deci acum știu foarte multe istorie despre această casă, inclusiv că povrăjitoarea ar fi chemat-o Elizabeth sau ceva de genul. N-am primit. Nu am primit, am primit foarte multe nume, dar nu am primit numele ăsta. Legat de istorie, legat de faptul că Oana acum e foarte familiară cu locul, hai să vorbim de revenire. Revenirea va avea loc cândva. Garantată, nu știm exact când, dar va avea loc cândva. Dacă vouă vi se pără mișto videoclipul ăsta și mai ales în formatul ăsta mai lung, credeți-mă, trebuie să fie mult mai lung videoclipul. Dar dacă vi se pără mișto și vreți să vedeți o partea a doua, să zic așa, sau o revenire, când o să fim mai mulți, o să fim mai pregătiți, pentru că, să fim sinceri, noi ambii aici am avut cu adevărat, să zic așa, prima experiență paranormală For real. Da, mai fost să investigăm împreună, dar nu a fost absolut deloc la fel. Deci poate că, într-adevăr, am mușcat mai mult decât putem mesteca, să zic. Dar dacă vreți partea a doua, o facem oricum, dar dacă vreți partea a doua, 2000 sau 5000 de like-uri? Hai, fie 2000. 2000 de like-uri mi se pare un număr rezonabil, având în vedere că restul clipurilor au undeva la 1000. Dacă faceți 5000, înseamnă că chiar o vreți. Și credeți-mă că și noi o vrem. Acum știm, acum știm ce avem de făcut. Știm la ce să ne așteptăm. Da, clar, o să fim super mega pregătiți. Sunt foarte multe metode pe care am fi vrut să le facem și noi ne-am făcut EVP. Aștept foarte, foarte mult să facem un EVP. Trebuie să faci și inclusiv tu Estes Method. Da, și vreau să fac și eu un Estes Method. Dar o să acum știm clar cum trebuie să ne pregătim. O să mergem în grup 100%, o să mergem fără Ben, ca să putem să ne focusăm și la ce avem, mai afecteze pe el. La ce avem de făcut, exact, să nu mai afecteze pe el. Și da, o să mergem în grup, pentru că nu știu, îți dă un alt fel de security, să zic așa. Altfel ești când ești în grup. Mai mult, știi? Clar, clar ne întoarcem înapoi, pentru că eu acum sunt foarte pornită să aflu mai multe chestii, pentru că am făcut o investigație jumate, practic, că atât am apucat să facem, dar nu mai puteam să rămânem. Deci chiar nu mai, deci nu aveam cum, nu aveam cum să mai stăm. O chestie pe care mai vreau să o dau așa rapid înainte să terminăm. Și pe cât de puțin am stat în Witches Room, să zic așa, la amândoi am avut senzația că timpul a trecut totul altfel. Da, exact. Toată treaba aia a durat cam 11-12 minute. Noi am avut senzația că am stat vreo 5 minute maxim. Deci mie nu mi-a venit să cred când s-a uitat pe Foodit și a zis că sunt 12 minute. Am zis, no way. Nu se poate. Deci eu puteam să jur pe orice că n-am stat... Că am fost in and out în 5 minute. Da, că n-am stat mai mult de 5 minute cu totul. Și nu numai asta, dar... Că aia zic, mi-e ciudă vorba, vine că nu a apucat nici Oana să facă Estes Method. În Estes Method, fiind prima oară când am făcut, ați văzut în filmare că au trecut zeci de secunde în care n-am zis nimic. Și asta a fost și după ce am tăiat unele pauze. Gândiți-vă că, din perspectiva mea, s-a simțit de parcă stăteam maxim 5-10 secunde între răspunsuri. Deși mi-am pus timer de 2 minute, până să verific timerul la 1 minut... 50 sau ceva în genul, i-am avut impresia că am stat 20-30 de secunde, deci a trecut foarte repede timpul pentru mine cât am fost acolo, în special când am fost cu Estesul. Foarte multe momente și acum mi-s în ceață și nu e ca și cum în mod normal că ai uitat ce am făcut acum 2 zile. Exact. Faptul că am primit prin Spirit Talker sau cum e aplicația respectivă, mist, adică ceață, vreau să spun că noi am venit pe ceață acasă. Deci tot drumul a fost ceață. De 70% din drum a fost ceață. Și să nu vă spun că drumul pe care am venit a fost închis și a trebuit să ne întoarcem. Și efectiv ne-am învârtit în cerc în jur de 20 de minute. E ca și cum cineva n-ar fi vrut Păi la un moment dat n-am primit literalmente ultima chestie, cred că pe care am primit-o pe Spirit Box în Estes a fost trapped. Nu mai ne țin exact, dar... Eu o zic că a fost trapped acolo. Da, deci așa am simțit că parcă cineva... Nu ar fi vrut să plecăm din zona respectivă. Noi deja eram la o depărtare de ieșisem casă, deja din ieșisem oraș. Din sătucul respectiv sau așa, dar eram pe niște drumuri extrem, extrem, extrem de înguste, ploase afară, era beznă, nu era absolut niciun bec, absolut nicăieri. Deci credeam că sunt in the middle of nowhere. Erau doar farurile mașinii, a fost foarte, foarte greoi drumul spre casă, am ajuns
cu vreo aproape 2 ore mai mult decât ar fi trebuit să ajungem. Și absolut toată ziua următoare ne-am simțit, nu obosit. Nasol. Nasol. Dureri de cap, amândoi am avut dureri de cap. Și o oboseală, și oboseală exagerată, ca și cum... Zici că am lucrat pe câmp două săptămâni într-o zi. Marea majoritate a celor care au investigat The Ancient Roman, exact același lucru îl spuneau, încă în timpul investigației. Mi se închid ochii, mă simt sub de energie. Dacă nu înțeles la un moment dat, am avut impresia că am amețit. Da. E o senzație foarte dubioasă și chiar cumva îți pune în altfel, în perspectivă, toată treaba asta cu paranormalul, să zic așa. Da, e o casă foarte heavy, clar. Toată istoria aia care e acolo, care datează de mii de ani, îi o face să fie așa de heavy. De-aia eu zic că am și primit atâtea nume prin Spirit Talker, pentru că sunt probabil... Cine știe cât e sute de oameni au murit acolo. Da, a fost greoi, dar multe lume spune nu m-aș mai întoarce înapoi. Clar m-aș întoarce acum înapoi, dacă am fi... A fost fucking worth it trip-ul și așa. Deci, dacă am fi mai mulți și așa, acum m-aș urca în mașină și m-aș duce înapoi. Deci, absolutely. Pentru că am rămas așa cu un... Trebuie să știm. E ca un high, cumva. Am mai zis chestia asta, e ca un drog. Efectiv, e ca un drog să faci ghost hunting, pentru că uneori, când te aștepți mai puțin, te ia așa o adrenalină în unele chestii care par așa puierile, sincer să fim, ori o biluță care să aprinde, ori o lanternă, dar în contextul ăsta s-au văzut reacții. Nu bun. Da. Cam atâta cu videoclipul ăsta. Sper că vi s-a părut mișto, sper că vi s-a părut interesant și sper că ați stat cu mintea deschisă pe parcursul clipului, pentru că, din nou, eu nu vreau să vă conving pe voi că există fantome, nu vreau să vă conving că nu există fantome. Eu pur și simplu documentez ce fac. La fel și eu un sceptic, în marea majoritate sunt sceptic, dar experiența asta cumva parcă mi-a deschis mai mult mintea, să zic, la posibilitatea de un afterlife sau ceva. Că până la urmă de-aia fac chestia asta. Cam atât cu videoclipul ăsta. Dați follow la Oana pe Instagram. Aveți Instagram în descriere și aici pe fața ei. Nu-i vedeți fața de Instagram. Like and subscribe. Like and subscribe. Ne vedem în clipul următor. Salut! Și eu te zic.